Hello guys, adică salutare tuturor, bine în episod, azi facem un episod, nu știu cum, Free Fire sau... Nu știu. Și... Na, deci... M-am reapucat, o să vedeți un episod acum postat de azi. Efectiv, n-am niciun abonat. Stați să data. Niciun abonat. Ajung, o să postez acum 7 vizionări. Na. 7 vizionări. Acum 7 luni. Era acum 10 luni. Nu aveam vreo 8 ani. Și aveam Among Us, era totuși. Bine. Bun, hai. Și aici 7 vizionare, nicio vizionare, 6 vizionări, o singură vizionare, deci 2 vizionări la asta. Deci, efectiv, nu a fost cărcat în picioare, dar acum o deveni mai tare. Ia, cred că merge zici că și-o rup piciorul, what? Dar el încă mai o să fie în Brawl Tag. Și din păcate, după cum vedeți, cum numai asta, uitați. Bun. Poate vine poliția, îi spun, e videoclip până acum, adică mă las eu singur, efectiv. Bun. Da, și să scoateră. Hai să jucăm motorul de Coin Master. Am vrut. Na, deci puteți să-mi trimiteți orice comentariu, răspund, vizionări, like-uri. N-am început, am uitat. Like, share și subscribe ca să și clopoțelul ca să primiți orice notificare primesc. Ce? Vorbesc cu un prieten. Bun. Deja 2 milioane.
Trebuie să fac chestii. Da, vreau cum. Să 2 bilioane. Bilioane. Nu-mi pasă. Nu am produse de notificator, gifturi. La temperaturi joase, bacteriile sunt greu de eliminat. Încercați Calgon Hygiene Plus, produsul anticalcar care elimină 99,9% dintre bacteriile din mașina de spălat. Arunc ambalajul și le spun tuturor că eu am făcut-o cap toată. De la luat la compoziție. Coaptă de vatră din cele mai bune ingrediente, pizza Edenia îți iese mereu bine. Fii pregătit pentru orice misiune și câștigă toate bătăliile cu blasterele Nerf Elite 2.0. Până pe 14 noiembrie, în magazinele Noriel și Benoriel.ro, toate Iau asta. Acum nu pot fi prea obosit să mai spun câte ceva. Ce știu cum. În ce cauză poate... Na, dacă întreabă cineva din ce cauză, poate că sincer nu spălai. Nu spălai. Nu pot să nu fac la mine. Maratonul de Halloween de la Nickelodeon. Weekendul viitor la 15 și 15 pe tine. Da, să vedem, poate revine seria noastră păturată de Brawl. Hai că o să vedem tot felul de tot Brawl. Numai Brawl. Spune dacă vreți, dați like. Nu, sincer, dar aștept să văd până mâine să văd pe televizor dacă fac la episod. 3 de iulie. De aici, de la este. Nu. Arunc ambalajul și le spun tuturor că eu am făcut-o cap toată. De la luat la compoziție. Coaptă de vatră din cele mai bune ingrediente, pizza iese mereu bine. Pasta de dinți Sensodyne Repair and Protect pătrunde în profunzime și repară dinții sensibili. N-am mai făcut prea multe. Oamenii renunță la antidermuri. Acesta este scopul cercetării noastre. Să te ajutăm să te bucuri de plăcerile de zi cu zi. Sensodyne. Ia să văd. Oh, nu pot să mergi la interviu așa. Nu pot să cred. Sper să dați like, share și subscribe și clonță pe el pentru orice videoclip care fac. O să vă dea notificare. Poate știți că de la YouTuber, dar eu nu-i copiez, vreau doar să fac aici 10 subscriber, că dacă fac, sunt cel mai fericit. O să fac episod cum cât de fericit o să fiu să joc Brawl. Bun, că poate nu și avertizează de ce fac. De asta, dar nu, am și probă. Dă-ne încolo. Bun, hai că jucăm în țară de Brawl. Cam atât. Doar azi. Știu că mie mi să-i vreau și eu, dar veniți-vă să fac câte 10 din 9 minute. Dacă toți youtuberii vreo 20 de minute, 30, 40, 46, da. Nu, puteam să cumpăr propusul. Ce m-am crescut de la... da, nu.
Stăm că ceva mi pe cont. Cred că aia. Stați o țăr că le sun, dar cred, nu știu cum să fac să nu și arate fața. Aceasta a fost pauza publicitară pe Pinic. Restul urma, dacă loviți golii și bătrâneți. Da, oricum nu o să apelez pe cameră pentru că o să fie prea riscant să-i vedeți fața. Și după cred hai da mă apelează ce an sfârșit. Mă, dar nu vreau pe cameră. Nu înțelege. Uite ce pictez! Se numește Micro. Îi spui că rogul lui Harry că ar trebui să-mi antreneze echipa de basket? Jucătoarele au nevoie de antrenor? Da! O fac eu. Nu, aiurea! Te vrem pe tine! Oh! Nu! Deschid eu! Harry! Deschide ușa de la intrare! Duși! Bună! Cred că mi-am uitat portofelul la etaj. Păi du-te și el! Corect. Hei! Bună! Băiatul cu sushi! Da, ce faci? Poți să crezi că am un frate care refuză să-mi antreneze echipa de basket? Michael, nu-i pasă de noi sau de echipa ta de basket. De fapt, îmi pasă foarte mult. Vezi? Îi pasă! Îți pasă! Pentru că frățiorul meu, Ricky, când avea 10 ani, m-a rugat să-i antrenez echipa de baseball. Dar am spus că-s prea ocupat, ca un aiurit. Tată, băiatul cu sushi așteaptă! Ce s-a întâmplat? Ricky s-a lăsat de baseball. Apoi, când a devenit major, a devenit matador. Bine. Palpitat, s-a sfârșit cu mine! Nu, fiindcă la prima luptă a lui Ricky a fost rănit. Oh, foarte bine! Se simte bine? Într-un fel, e bine. Atâta vreme cât nu stă jos. Sau în picioare. Săracul copil. De ce nu am spus da când m-a rugat să-i antrenez echipa? Haideți, jucătoarelor, arătați ce puteți! Nu mai instalez un joc. Ce asta? O salată taco? Da. Bine! Joc asta. Uite, joc. Pe bune! De ce te pune salata pe locul pe care stau eu? Pur și simplu s-a întâmplat. Tata era un om de știință nebun. Eu doar am vrut să mă angajez. Iar tata m-a făcut O, ceva pentru atracție. Bun, ne vedem data viitoare, că chiar am prea mult spațiu. Pa, pa, v-am pupat. i-am protejat părinții